Eu am fost sportivă de badminton, a căror părinți nu au venit la sală să mă bâzâie, să mă urmărească, să mă spioneze, să-mi spună fă așa, du-te acolo, fă așa. Și când am început să antrenăm copii de începători, de vârste de 5, 6, 7, 10 ani, ne-am trezit la un moment dat că acei părinți au rămas în sală. Au rămas în sală, nouă poate ne era, poate nu ne simțeam confortabil să le spunem că nu aveți ce căuta în sală, dar am avut acest fenomen că pe măsură ce rămâneau în sală și urmăreau antrenamentele copiilor, la început erau ca și școlarii de clasele 1-4, cu minți, cu mâinile la spate, nu spuneau nimic, apoi începeau să aibă opinii și știau ce trebuie să facă copiii lor la antrenamente, ca în final să fim certați de acei părinți că copiii lor nu au rezultate, dar acei părinți nu știu neapărat ce stă în spatele tuturor antrenamentelor și eforturilor pe care le fac atât copiii cât și antrenorii. De multe ori copiii vin la antrenamente, dar sunt antrenamente de la care lipsesc tocmai pentru că trebuie să se pregătească pentru examenul de capacitate, pentru bacalaureat, pentru examenul de a intra la facultate. Și atunci, dacă nu ai un anumit număr de antrenamente, atunci probabil că nu vei avea nici, nu probabil, sigur, nu vei avea nici rezultate. Și atunci părintele este nemulțumit și bineînțeles că copilul său este absorbit de orice vină este antrenorul, care n-a reușit cu 2 din 7 antrenamente să-l facă campion. Și după ce am întâlnit și aceste cazuri, am implementat cealaltă regulă și aceea pe care le-o impunem și părinților care vin acum la badminton cu copiilor la grupa de începători. Ok, la primul antrenament puteți asista, să vedeți despre ce e vorba, dar după aceea vă rugăm să nu stați în sală pentru că incomodați sportivii, proprii copii. Mulți copii îi vezi că sunt relaxați, au o anumită atitudine în timpul antrenamentelor. În momentul în care își văd părinții, mama sau tata că intră în sală, este acea crispare vădită și atunci îți dai seama că acest comportament este influențat adânc de părinți. Acum, dacă stau să mai citesc încă o dată întrebarea, că este vastă, nu degeaba am zis red question. Presiunea nu se pune numai din ușa sălii de sport, se pune și acasă. Sunt foarte mulți care spun ca și la școală, păi cum, X a avut locul 3, tu nu ești în stare să ai nici măcar locul 3, Y a luat locul 1, întotdeauna este pe locul 1, tu de ce nu poți, de ce nu ești în stare? Deci nu așa se încurajează un copil. Deci, din punctul meu de vedere, pentru a avea rezultate trebuie să-i dai libertate acestui copil și să conștientizezi că și copilul poate la rândul său să vadă diferit acest antrenament și el știe singur ce are de făcut. Am avut o sportivă care tot așa era bătută la cap de tata acasă și i-a spus: tata dragă, mulțumesc că tu acasă ești tatăl meu, dar la sală am 2 antrenori, nu mai ai nevoie de încă unul să-mi spună ce să fac, strategie, tehnică și tactică. Aici este încă un element care, din păcate, are un mare rol în dezvoltarea unui sportiv și asta este tracul competițional. Deci, având în vedere că în sala de antrenamente un copil face niște lucruri foarte bune, automat când intră într-o competiție, cel puțin 20-25% din performanțele lui scad. Și atunci, bineînțeles că aici ar trebui lucrat. De exemplu, la nivel internațional, toate cursurile astea de antrenor pe care le-am făcut, renumitul Lee Chong-wei, care a dominat în clasament, dar n-a avut niște rezultate, adică campionat mondial, olimpiadă, n-a reușit și tocmai din cauza asta are un trac competițional, cât este el de mare și tare, nu reușește să în situații din astea de culmea, de când ajunge în finale, din astea foarte mari, deja nu mai are siguranța pe care o ar avea în mod obișnuit. Și asta este o problemă foarte dificilă la nivelul antrenorilor. Personal am întrebat un antrenor chinez
Voi ce faceți când aveți niște copii din ăștia care sunt foarte labili psihic și au zis să-i dăm deoparte. Zic mulțumesc, la ei au avut de unde să dea deoparte. Deci la noi treaba asta într-adevăr a avut foarte mare rol și aș putea da multe exemple care în sală au fost extraordinari și când joacă deja mult mai, performanțele sunt mult mai slabe.